Bună ziua, dragilor! Bine v-am regăsit, regii și reginele mele din zodia Gemeni. Sper ca mesajul meu să vă găsească în liniște, pace, sănătoși, fericiți și iubiți, acolo unde vă poartă viața. Aceasta este o etalare nouă pentru voi și sper să vă ajute să vă aducă claritate și mesajul pe care îl așteptați. De asemenea, nu uitați că este un divertisment, iar deciziile pe care le luați în viață trebuie să fie bazate pe experiența proprie, pe sfaturi avizate, pe informații reale. Dar în aceeași măsură, această etalare poate fi valabilă și pentru zodiile Balanța, Vărsător și pentru orice altă zodie. Acesta este motivul pentru care de obicei vă sfătuiesc să priviți și etalările pentru celelalte zodii. În rest, pentru a nu uita, vă urez de acum sărbători fericite și să aveți parte de tot ceea ce iubiți și doriți voi. Unde mi este bagheta fermecată? Am luat-o. Dragă gemeni, dragi gemeni, etalarea voastră ar putea fi povestea sufletului care a obosit sau care nu vrea să mai accepte puțin. Nu este o poveste, o perioadă, scuzați-mă, zgomotoasă pentru gemeni. Nu este despre alergare, nici despre entuziasm. Este o etapă în care sufletul tău s-a așezat și privește fără grabă, fără reacție. 4 de cupe deschide această poveste ca o stare de nu mă mai impresionează orice. Nu pentru că nu mai simți, ci pentru că ai simțit prea mult, prea des, prea intens. Și acum treci prin ciur și prin dărmon, prin filtru. Ai obosit, te-ai săturat. Posibil să pierzi anumite oportunități sau le vezi, dar nu te interesează. Este o energie profundă, aproape melancolică, în care te uiți la ce ți se oferă și spui în sinea ta: am nevoie de ceva care să mă atingă cu adevărat. Și aici începe totul. În interiorul tău există o imagine clară a fericirii. 10 de cupe nu este un vis abstract pentru tine. Este ceva ce ai simțit, ai intuit, ai recunoscut în momente, în fragmente de viață, în oameni. Poate ai avut o relație care ți-a arătat cum poate fi. Poate ai visat intens la o familie, la liniște, la acasă. Poate ai văzut la alții și ai știut: asta vreau și eu. Dar în același timp, există o parte din tine care s-a retras fără să-și ceară voie. 4 de spade nu este doar o dihnă, nu este doar o retragere, este o retragere a sufletului după o lungă luptă. Este ca și cum o parte din tine ar spune: știu ce vreau, dar nu mai am energie să lupt pentru asta acum. Și exact între aceste două stări, dorință și retragere, se naște confuzie. Aici este ce nu știi, da? Pentru că posibil să fie un moment în care ai G3 de spade, care este un simbol al suferinței. Poate din nefericire vei avea parte de asta, să te rănească cineva sau din... pentru unii, na, asta este. O să aveți un șomaj, o să aveți un concediu medical, dar el stă și reflectă. Unii se roagă. Poate fi și o pauză bine meritată, pentru că în spadele astea, vedeți, ele sunt acum cu vârful în jos, nu mai sunt amenințătoare. Poate sunt bătăliile alea pe care le-ai purtat. Iar aici este o spadă, poate vei analiza, poate pe principiul noaptea este un sfetnic bun, nu vrei să iei decizii pripite,
și stai și analizezi, te vindeci, posibil după această chestie. Bun, deci asta este nevăzut. Haideți să mai pun aici o cărticică. Să vedem pe 3 ăla de... Pe 4, scuzați. Nevăzut, ce nu știi. Ia să vedem ce avem aici. 5 de bâte, conflict și agitație, neînțelegeri. Da. Probabil la asta te va obosi sau înainte de a decide ceva, e această pauză. La sănătate. La sănătate avem Domnul Spânzurat. El simbolizează o pauză necesară, da? Parcă vine să întărească în unele cazuri patrul de spade. O schimbare de perspectivă și nevoia de a renunța la control pentru a permite vindecare. Când apare spânzuratul, apare adesea când tratamentele clasice nu dau rezultate și ți se sugerează să explorezi abordări alternative sau holistice, sau poate chiar asta o să faci. În loc să lupți cu stresul împotriva unui diagnostic, spânzuratul te sfătuiește să accepti situația actuală pentru a reduce tensiunea mentală. Poate reprezenta o perioadă de așteptare pentru rezultatele analizelor, o intervenție chirurgicală sau o recuperare lentă. Indică renunțarea la obiceiuri dăunătoare sau luarea unei pauze de la muncă pentru o odihnă totală. Un moment în care, deși vrei să nu o faci, ești forțat să te oprești. Schimbarea modului în care îți privești corpul sau boala sau ceea ce se întâmplă. Încetarea luptei împotriva unor circumstanțe pe care nu le poți schimba. Deci, dar el nu vorbește despre o boală în sens direct, ci despre o stare în care energia nu mai curge liber. Poate ai simțit oboseală fără explicație clară, o lipsă de motivație, senzația că ești blocat. Dar adevărul mai subtil este acesta. Nu corpul este problema, ci perspectiva din care îți trăiești viața. Poate ai rămas undeva unde nu trebuia, nu te reprezenta, ai înțeles, ai acceptat, ai iertat, dar ai uitat de tine. Asta vine și spune spânzuratul. Nu mai face nimic până nu se întâmplă schimbarea. În casă avem o regină de cupe. În spațiul acesta intim, energia este profund emoțională, care această regină de cupe nu este doar o prezență, poate fi o stare. Iar casa ta, familia ta devine locul unde se simte, te bucuri, plângi, aduni bucățile. Poate tu ești această femeie blândă, intuitivă, dar și foarte vulnerabilă. Sau poate există cineva lângă tine care îți oferă această energie. Clar ai nevoie de siguranță emoțională mai mult ca oricând. Simt și pe cineva care parcă strânge din dinți, se poartă cineva ca cu un nou, cu mare grijă, are ceva legătură cu zona maxilarului. Și cu mânuși, să te porți cu mânuși, ca cu un nou. Poate fi și în legătură cu un copil, poate fi o mamă super protectivă, poate fi un copil unic, poate fi o mamă singură. Haideți să mai pun una aici, să vedem ce este cu regina de cupe. Iubitoare, sensibilă,
Rac, Scorpion, Pești. Cavalerul de băte. Ea este energie matură, diferență de temperament, diferență de vârstă. El nu este așezat, umblă, stă pe drumuri, berbegleu săgetător. Regii, reginele s-au stabilit, se căsătoresc, sunt la casa lor. Deci vorbeam despre posibil o mamă singură. Poate fi mama, acesta poate fi copilul, poate fi și soțul, da, care nu prea stă acasă sau mai are pe cineva, umblă de colo-colo. Deci are legătură cu cavalerul de băte, berbec, leu, săgetător. Unde se duce cavalerul ăsta de băte? Ce face? Lui îi place mișcarea, nu-l ții acasă. Șoptul de spade. E o situație din asta care creează disconfort mental de comunicare. Situații din astea care par fără ieșire. Sau cineva există în incapacitatea de a comunica, de a decide. Nu este bine, nu mi-a plăcut niciodată cartea asta. Și mai e și un nou de băte și doiul de spade. Sunt decizii de luat și va apare acest doi de spade și la posibil viitor. Pe altă parte, nouă de băte este o carte a cuiva care nu se dă bătut. Mai încearcă, sunt niște pierderi aici, că ăsta e de normal, nu ar trebui să fie foarte mari. Când pisica nu e acasă, joacă șoareci pe masă. Deci cam asta este în zona familiei. Disconfort poate lega de instabilitatea acestui personaj, de lipsa de acasă, de lipsa prezenței în ceea ce înseamnă implicarea în familie. Poate fi și dacă sunteți bunică, vi se lase un copil, un nepot acasă și poate fi ceva gen domnul Goie, poate mama, tatăl pleacă undeva și vă lasă copilul. Dacă sunteți mamă, dacă sunteți bunică, iarăși simt că nu neapărat vă face plăcere sau nu vă regăsiți în postura de bunică sau mamă. La carieră. La carieră avem un 7 de băte. Nici aici nu este liniște, pentru că arată o poziție în care trebuie să te aperi. Nu neapărat de oameni congres, ci posibil presiune, așteptări, comparații, nevoia de a demonstra, o luptă interioară și exterioară în același timp. Pentru unii dintre voi, un loc de muncă unde nu vă simțiți apreciați, vă simțiți postul atacat, o afacere care cere mai mult decât oferă, instabilitate în primul rând, o perioadă de instabilitate. Dar voi nu cedați. Întrebarea este dacă se merită această luptă. Gândiți-vă. Da? Pentru că se răstrânge ceva. Ăsta e 7-l ăsta, da? Poate vi se cere mereu să veniți cu idei noi. Se restrânge piața, se fac multe concedieri. Chiar acum am văzut că Oracle concediază masiv. Și voi simțiți că vă este atacată afacerea, postul, ceea ce faceți voi. Parcă testați terenul, testați piețe, nisipuri mișcătoare. Nu aveți stabilitate și nici nu sunt timpuri pentru stabilitate. Nu cred că cineva mai este sigur pe ceva. Și spânzuratul. Și nu aveți ce fac. Lucrurile nu se mișcă. Da. Pentru unii schimbare de carieră, reinventare, readaptare. Da? Asta face spânzuratul. N-ai ce să faci. N-ai ce să faci. În iubire. Din păcate și aici este o carte nu prea veselă, este acest 5 de monede, care nu este doar o lipsă,
Este senzația de a fi lăsat pe din afară. Poate cineva s-a îndepărtat, comunicarea s-a răcit, iar tu te-ai simțit neînțeles și neales. Pentru cei singuri nu este doar singurătate, ci acea întrebare dureroasă. De ce nu se întâmplă și de ce doar mie mi se întâmplă? Pentru cei relații, poate stați unul lângă altul, dar nu mai sunteți împreună cu adevărat. Și totuși, această carte ascunde ceva. Nu ești abandonat, ești într-o perioadă de tranziție emoțională. 5 de monede. Ce vine după 5 de monede? Regele de spade, geme în balanță, vărsător, poate fi această persoană distantă, rece, inteligentă pe altă parte, poate fi o haină din asta, poliție, armată, orice. Orice are legătura cu aerul, cu comunicarea, cu avocat, medic, da? Ia să vedem ce mai face regele de spade. Rămâne așa rege, distant, taie în carne vie și un cavaler de pâte. Poate fi instabilitate, poate fi cineva care revine și asta nu-ți dă siguranță. Pot fi două personaje total diferite, berbec, leu, săgetător, gemen, balanță, vărsător. Dar poate fi și o decizie a 5 de monede să fii rece cu cineva, se întoarce, dar atitudine aici, maturitate, comunicare, a vedea adevărul într-o situație. Ce faci bine și ce te ajută? Aici avem două cărți interesante, 9 de monede și 8 de cupe. Strălucești fără să-ți dai seama aici, da? Pentru că 9 de monede arată o independență câștigată greu. Nu e superficială, nu este orgoliu. Este acea stare în care spui și simți, pot să fiu bine, singur și singură. Iar 8 de cupe completează perfect. Știi când să pleci. Chiar dacă doare, chiar dacă îți rupe ceva în tine, chiar dacă nu ai unde sau nu ai încă un unde. Este o maturitate rară, mai ales că aveți acolo un 5 de monede, că de carieră, că de cuplu. Ce nu faci bine? Focul. Focul care arde, dar nu în mod corect. Pentru că această regină de bâte nu este în echilibru. Pentru unii poate să reprezinte o iubire, o amantă. Dacă este energia voastră, înseamnă că vă reprimați dorințele sau, din contră, reacționați impulsiv. Sau vă pierdeți între vreau și nu merit. Energie de foc blocat sau dezordonat și apar frustrări, izbucniri, retrageri bruște. Nu pentru că nu știi ce vrei, ci pentru că nu mai ai încredere că poți avea. Da? Deci poate fi gelozie, posesivitate, sexualitate exagerată sau din contră, pentru că a apărut la ce nu vă ajută și ce nu faceți bine. Sfatul pentru voi. Nebunul, curajul de a o lua de la zero, de la capăt. El nu vine cu explicații, vine cu invitații. Pleacă, aruncă-te, riscă-te, începe, ai încredere. Fără garanții, fără planuri concrete, perfecte, fără să știi exact unde duce drumul, aruncă-te. Este poate cea mai grea lecție pentru tine acum. Să ai încredere fără dovezi. Crede și nu cerceta, aruncă-te. Ai încredere în divinitate, în soartă. De ce spun asta? Pentru că aveți o surpriză. Încerc să arăt doar un pic, să mă credeți pe cuvânt. Doar atât vă arăt. Da? Steaua. Vindecarea care vine când nu mai forțezi nimic sau când nu mai crezi. Steaua este răspunsul divinității pentru tot ce ai trăit. Este liniștea după plâns, este speranța care apare fără să o cauți.
Este acel moment în care spui, parcă începe să fie bine. Momentul în care destinul începe să-și facă treaba, planetele lucrează pentru tine. Nu brusc, nu spectaculos, ci profund. Haideți să vedem aici. Pun una pe nebun. Șase de cupe, cavalerul de cupe. Poate avea legătură cu trecutul, copiii sau o energie, rac, scorpion, pești. Poate fi un copil, poate avea legătură cu orice aspect, cu orice domeniu al vieții voastre, lucruri cu copiii. Nu este doar cartea trecutului. Poate fi cineva care își cere scuze, își cere iertare sau cineva din trecutul tău vine, o veste, îți face o declarație sau chiar și un cadou. Deci, fiind nebunul aici, la mesajul pentru voi, poate fi un domeniu, poate fi un curs nou, o școală nouă, o facultate, o specializare. Da? Și este sfat. Începeți ceva nou. Steaua. Nouă de monede. Ce ți aduce steaua? Ți apare exact ce avea acolo la ce faci bine. La acea independență, la acea solitudine, singurătate sănătoasă. Momentul în care ai stabilitate, nu ești disperat și te bucuri de viață. Da, poate fi să-ți aducă în viața ta și pe cineva din Taur, Fecioară, Capricorn, dar este etalarea voastră și poate vorbi despre o stare. E cea mai sănătoasă energie din cei 9, pentru că monedele completează cercul și este un personaj sănătos, cu resurse suficiente, care nu plânge după nimeni, îi merge bine și în carieră sau în afaceri. Doamne ajută, așa să fie. Posibil viitor. La posibil viitor aveți 2 de bâte, care vă pune în fața unui prag. Sau voi, de bunăvoie și nesiliți de nimeni. Nu mai rămâneți în trecut, dar nici complet în viitor. E acel moment în care te gândești, unde mă duc mai departe? Unde mă mut? Unde plec cu serviciul? Vedeți, el are această bâtă în mână, care poate reprezenta comunicarea cu cineva, momentul în care aștepți decizia. El, acolo în carte, poate fi Marco Polo, Amerigo Vespucci și orice alt explorator. Vedeți, el este pe este într-un castel și castelul în tarot reprezintă atingerea idealurilor, adică deja ești acolo. Dar vrei ceva, te plictisești în bogăția aia, vrei ceva nou, vrei să vezi cum aduci mătasea, cum aduci piperul, aștepți, doar dai cu zarurile sau te hotărăști pe unde să te mai duci. Deci nu este o energie disperată, are tot ceea ce trebuie, poate doar un plic plictisită sau o relație la distanță, da? Dar o alegere care va conta enorm. Hai să vedem, mai punem una și pe 2 de băte. Dai cu picele. Deci vedeți că asta care este aici este fixată. Da? Acel plan, acel job, acea casă, acea relație. Foc, energia focului. Și regina de bâte are
Și la carieră acolo aveți bâte, 9 de spade, da? Cineva este îngrijorat. Poate fi energia, da, poate fi altcuiva. Să vedem de ce această grijă. De ce să faci grijă? Legat de un cavaler de spade. Ceva ce poate veni cu rapiditate, un drum posibil pe care trebuie să-l faci rapid sau cineva care va veni. Da? Asta este simbolul vitezei și a ceva întâmplat rapid. Drumuri, comunicări, decizii, poate fi și un pic de ceartă, așa, dar nu ceva foarte grav. Deci pot fi problemuțe cu drumuri, cu o persoană, cu relație la distanță, probleme care se cer a fi rezolvate, cu internetul, cu actele, cu legea, cu armata, cu poliția. Da? Mesaj de la divinitate. 2 de spade. O carte sinceră, există ceva ce știi, dar nu vrei să vezi. Poate o relație, poate o decizie și acolo e tot de 2, poate un adevăr. Divinul nu te grăbește, dar spune clar, nu mai poți rămâne între 2 lumi la nesfârșit sau nu mai poți amâna acea decizie la nesfârșit sau să te faci că nu vezi. Da? Ce mai avem aici? Ce mai avem aici? Mesaj de la cineva. Să vedem, să fac de așa fel să nu cadă. Că mi-a tot căzut. Regele de monede. Taur, Fecioară, Capricorn, în principal Taur. O energie matură. Poate fi un bărbat stabil, cineva care te observă în tăcere sau o energie care vine spre tine cu ceva concret. Nu este romantic în cuvinte, dar este stabil în fapte și poate exact asta îți lipsea. Ia să mai punem mâna pe regele de monede. Poate fi un tată, poate fi un soț, poate fi cineva care o să-ți lase o moștenire. Valetul, scuzați-mă, de cupe. V-a apărut cavalerul de cupe, dacă deja nu mai știu, poate la stea, parcă, nu? La stea sau, ba nu, la nebun, la noi începuturi. Oricineva regretă, vrea să-și ceară scuze, îmi spune iartă-mă. Poate s-a schimbat, poate vrea să fie ceea ce vă doriți voi. Poate, pentru că vedeți mesajul de la cineva. Acest cineva poate fi oricine. Poate fi universul, poate fi un sfânt, poate fi cineva care nu mai este, dar și cineva cu care nu vorbiți sau nu țineți legătură. Deci ori își cere scuze, ori vrea stabilitate, vrea lucruri frumoase, vrea lucruri serioase. Poate fi o ofertă, poate din viitor, îți spune cineva, o firmă, un stat, o țară. Oricine poate vorbi despre energia asta a valetului de cupe. Și poate să spună, este potențial, du-te acolo. Eu sunt aici, te aștept. Concluzia etalării voastre este frumosul 2 de cupe. Întâlnirea care vine când nu te mai aștepți, poate. Nu este doar iubirea această carte. Este momentul în care 2 suflete se privesc și spun, te văd, armonie, a da și a primi, relații echilibrate, contracte. Dar aici nu vine nimic întâmplător. Vine după vindecare, după alegeri grele. Poate fi iubire matură, liniștită, dar mult reală. Deci, acest 2 de cupe poate fi în orice domeniu. Prietenie, iubire, contracte, vindecare, oriunde. Ca atenționări, nu rămâneți blocați în indecizii.
Nu ignorați semnalele emoționale și fizice. Nu vă întoarceți acolo unde ați simțit lipsă. Nu vă pedepsiți pentru alegerile din trecut. Dați-vă voie să vă retrageți fără vină. Ascultați-vă, intuiția este extrem de activă acum. Alege-te pe tine chiar dacă doare. Permite începuturi noi, chiar imperfecte. Ai răbdare, vindecarea este deja în desfășurare. Această etalare nu este despre pierdere, este despre curățare, despre alegere și renaștere emoțională. Ai obosit să accepti puțin și exact asta te va duce spre mai mult. Pentru că uneori drumul spre iubire, realizare, vindecare începe în momentul în care refuzi ceea ce nu mai este bun pentru tine. Am să pun ceva și pe doiul de cupe totuși. Cu 5-ul de spade. Rezolvarea unui conflict sau o bătălie câștigată. Da, o împăcare. Ați avut de-al de 5. Și 3 de monede. Poate avea legătură cu căsătoria, cu o persoană puternică, o persoană importantă, tatăl, mama sau la locul de muncă. Da? Unii veți câștiga contracte, joburi, locuri într-o echipă, proiecte importante, lucrări importante. Da? Pentru că 3 de monede este un loc, un spațiu în care lucrezi, colaborezi cu persoane care au calificare, creează lucruri de valoare, lucruri importante. O echipă bună. Cam atât pentru acest moment. Să fiți acolo unde este fericirea, fiți fericirea unde sunteți și unde nu este iubire, să nu fiți nici voi, să fiți iubiți, să iubiți, să aveți amintiri care nu pot fi povestite, să găsiți mereu ceva de iubit. Bunul Dumnezeu să vă lumineze mintea, sufletul și pașii, să vă poarte doar înspre fericire. Pragul casei să vi treacă bucuria, sănătatea, iubirea, bogăția, iar noi să ne revedem bucuroși, sănătoși din acest moment și restul eternității. La revedere!